Salutare, exploratori! Sunteți gata să facem o călătorie în timp, milioane de ani în urmă, când dinozaurii stăpâneau pământul? Pregătiți-vă bine, pentru că sunt pe cale să vă duc într-o aventură zgomotoasă, plină de curiozități amuzante despre dinozauri. În primul rând, ce sunt dinozaurii? Dinozaurii erau niște reptile uimitoare care au trăit pe planeta noastră cu mult înainte de oameni sau chiar de mamuți. Unii erau mici ca niște găini, în timp ce alții erau mai înalți decât clădirile. Vă puteți imagina o creatură mare cât un autobuz școlar tropăind prin cartierul vostru? Ei bine, ăsta e un dinozaur. Unul dintre cei mai faimoși dinozauri este Tyrannosaurus Rex, sau T-Rex pe scurt. Acest dinozaur era uriaș, cam cât un autobuz de lung și cât o casă de înalt. Dar ghici ce? Brațele lui erau super mici, ca niște aripioare de pui. T-Rex avea dinți super ascuțiți, perfecți pentru a-și mesteca mâncarea. Totuși, nu toți dinozaurii erau carnivori înfricoșători. Unii, cum ar fi Triceratops, mâncau doar plante. Triceratops avea 3 coarne mari pe cap și o volană mare, ca un scuturiaș. Oamenii de știință cred că și-ar fi putut folosi coarnele pentru a se proteja de prădătorii înfometați. Imaginați-vă să aveți coarne așa. Și apoi este Stegosaurus. Avea plăci mari, osoase pe spate și o coadă țepoasă. Unii, oameni de știință, cred că acele plăci îl ajutau să-și mențină temperatura corpului sau să sperie alți dinozauri. Dacă aș avea o coadă ca asta, m-aș simți de neoprit. Știați că nu toți dinozaurii au trăit în același timp? Unii au fost aici de vreme, iar alții au apărut milioane de ani mai târziu și au trăit peste tot în lume, chiar și acolo unde locuiți acum. Uneori, oamenii găsesc oase de dinozaur îngropate adânc sub pământ. Acele oase se numesc fosile, iar studierea fosilelor îi ajută pe oamenii de știință să afle totul despre cum arătau dinozaurii și cum trăiau. Iată o curiozitate amuzantă. Dinozaurilor le plăcea să tropăie, but unii puteau alerga foarte repede. Cei mai rapizi, cum ar fi Velociraptorul, puteau alerga la fel de repede ca o mașină pe o stradă din oraș. Velociraptorii erau mici, inteligenți și probabil vânau în haite cu prietenii lor. Imaginați-vă o grămadă de dinozauri mici și rapizi alergând după prânz. Și iată ceva super tare, nu toți dinozaurii au dispărut. Așa e! Păsările sunt de fapt dinozauri moderni, așa că atunci când vedeți un porumbel sau o vrabie, vă uitați la o rudă mică a lui T-Rex și Velociraptor. Vă mulțumesc că mi-ați fost alături în această aventură cu dinozauri. Amintiți-vă, lumea este plină de creaturi uimitoare, care așteaptă doar să le descoperiți. Continuați să explorați, continuați să puneți întrebări și cine știe, poate veți fi următorul mare om de știință al dinozaurilor. Ne vedem data viitoare, exploratori!